Bună seara, suntem la Starea Nației. Bă, ia, liniște un pic, ia. Voi auziți, mă? A? Tu auzi, mă, Radule? Ce vorbești, mă, auzi, mă? Auzi cum s-aude? Vai de mine! Duduie economia, frate! Au băgat ăștia de la Institutul de Statistică ultimele date. Ce vorbești, mă? Ia uzi ce frumos toarce, ia uzi! A crescut cu 3,9%, fiind al treilea trimestru la rând de creștere susținută. Unde, mă, Germania? Aici? Nu. Aici? Aici. Ne. E, hai, lasă, bă, Germania, nu mai fi tu atât de supărată. Lasă, bă, că o să crești și tu, o să-ți vină și ție rândul. Hai, nu mai plânge, te rog eu. Tot ce trebuie e să tragi puțin frâna, să ajungi cu un picior în prăpastie și după aia orice mic avans o să sune așa spectaculos, bă, numai cu multe procente de-astea, de 3, de 4, înțelegi? Hai că e simplu, nu-i nicio scamatorie. Uite, Germania, îți explică Victor Viorel, ăla care ziceați voi că dă lovituri de stat și când colo el ridica economia, bă, săracu. Acestea sunt mai bune decât ne-am așteptat în ceea ce privește creșterea economică, creșterea consumului. Asta înseamnă că românii au mai multă încredere în momentul în care cheltuie mai mult. Asta e un semn foarte bun. Totuși au existat și minusuri. Construcțiile nu și-au revenit nici acum din criză și continuă să scadă, iar investițiile în economia reală sunt în declin. Aolo, pe asta cu scăderile și cu declinul să le scoateți la montaj, se aude, da? Lasă-o naibii de treabă, păi ce e economie reală? Economie reală și construcții ne trebuie nouă. Dă-le, bă, dracu, las că ne descurcăm noi. Ne tragem niște firme de consultanță, a? Studii de fezabilitate, astea-s bune, bă. Păi când faci 10 studii pentru o singură autostradă, îți dai seama câți bani se învârt, bă. Îți dai seama cum merg salariile și crezi după aia vânzările la reprezentanța Ferrari. Ce e asta, mă, Radu? A? Cum? Tot economia? Haideți sumarul, să o dăm mai încet.